Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Mesaje generale. Am ales doar arcane majore. Se pare că o carte vrea să iasă și avem eremitul. Discutăm despre o perioadă de singurătate, o perioadă de înțelepciune. Poate ești într-un moment al vieții tale în care simți nevoia să pui punct la diferite aspecte din viața ta, simți nevoia să te încarci, simți nevoia să te apropii mult mai mult de planul spiritual. Văd aici că ai dobândit o experiență foarte mare de viață până acum și mai mult decât atât te afli într-o perioadă de căutare. Da? Poate ești într-o perioadă în care vezi foarte multe lucruri în jurul tău, stai, le analizezi, da? Reacțiile tale văd că sunt foarte înțelepte în această perioadă. Mai văd de asemenea că poți avea în jurul tău oameni frumoși, oameni care au o anumită experiență, da? Fie de viață, fie într-un anumit domeniu, dar m-aș gândi aici și în plan profesional, pentru că simt aici o perioadă în care parcă ai ajuns într-un punct în care zici, uite, știu foarte bine ceea ce fac, sunt maestru, da? O conexiune cu zodia Fecioară pentru unii. La bază avem arcana majoră Împăratul, care, bineînțeles, vorbește despre o hotărâre foarte importantă. Până acum avem o energie masculină foarte puternică în această situație. Lumea, da? Deci o eliberare, poate să fie și o decizie mare pe care ai luat-o de curând sau pur și simplu te afli într-o perioadă de transformare, o perioadă în care închizi un anumit ciclu în viața ta și ce mai văd aici foarte puternic este faptul că, uite, ai închis ceva toxic, da? Ai ieșit din ceva toxic sau urmează să ieși, da? Din această situație complicată. Mai vreau o carte. Magicianul. Ok. Te afli într-un moment în care, așa cum spuneam, ai închis ceva în viața ta, dar sau ai trecut printr-o experiență mai puțin plăcută, care poate ți-a adus înțelepciune, ți-a adus lucruri frumoase și acum văd că te folosești de această cunoaștere, da? Te folosești de această experiență pentru a pune totul în ordine. Ce mai văd aici e că ești într-o perioadă, da, în care ești pregătit pentru un nou început. Iei toate resursele pe care le ai la îndemână și te străduiești să faci cel mai bun proiect. Da? Mai mult decât atât, ce simt aici este vorba despre o activitate care fie presupune să lucrezi cu mâinile, fie este vorba despre o perioadă în care te ocupi cu mai multe lucruri în același timp și reușești să le îmbini pe toate așa ca un magician. Dar pentru alții simt aici că e posibil să fiți și într-o perioadă în care începeți să vă dați seama cine anume a fost fals, cine anume n-a gândit, cine anume a trădat, cine anume a mințit. Da? E posibil și acest aspect. Văd aici o persoană care îi place, da, să glumească, îi place să facă scamatorii, îi place să îi convingă pe ceilalți. Și avem Justiția și temperanța, steaua. Deci e un moment al dreptății aici. E un moment al dreptății. Uite, parcă fiecare om din jurul tău îți spune câte ceva, însă văd aici că tu ți asculți foarte puternic intuiția și ești într-o perioadă în care ți se revelează tot felul de adevăruri. Hai să vedem în continuare un mesaj. Alt mesaj. Turnul, e clar, da? Turnul, uite, vine cu o eliberare. O eliberare. Poate este și un moment în care tu vrei să te eliberezi de o povară, de ceva care te apasă, ceva care nu îți face bine. Spânzuratul, luna, nebunul. Marea preoteasă.
Deci, uite, eu tot văd aici niște lucruri ciudate. E ca și cum destinul, da, a vrut să-ți arate ce nu-i bun sau a vrut să blocheze anumite lucruri, tocmai pentru a merge pe drumul tău. Mai cer o carte după turn, să vedem ce urmează. Pentru că aici e ca și cum te pregătești, da, să dărâmi ceva, da, pentru a construi altceva. Poate să fie și un moment în care, așa cum am spus, îți dai seama cine este om corect cu tine, cine este om bun cu tine și cine nu. Vreau să vedem turnul, dar uite, avem soarele, da? Și marele preot. Este clar vorba despre un succes care mie mi-apare. Mai vreau o carte. Mai vreau o carte după turn. Lumea. Da, lumea reprezintă un succes, o închidere bună, o eliberare. E ca și cum vrei să elimini din viața ta tot ceea ce nu-ți face bine pentru a te întoarce la tine, la autenticitatea ta, pentru că simt aici că e ca și cum îți asculți sufletul și iei decizii ca atare. Pentru unii mai văd aici clar și o legătură cu următoarele zodii: Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Marea Preoteasă, Nebunul. Deci, uite, vrei să mergi pe un drum nou și mi-a apărut iarăși această arcană majoră, Soarele. Iar la bază avem Nebunul. Este foarte mult curaj, ca și cum vrei să mergi pe un drum nou, vrei să lași în urmă tot acel bagaj, da, care nu ți-a făcut bine sau nu îți face bine. Mai cer o ultimă carte, așa simt. Oh, au ieșit mai multe, au ieșit 3 cărți, da? Nebunul, Faetonul și Temperanța. În conexiune din nou cu următoarea zodie, Vărsător, Rac, da? Săgetător. Ce mai simt aici pentru tine e că după această închidere, după această eliberare, e ca și cum mergi pe un drum nou, îți găsești liniștea, reușești să poate să te muți în altă parte, poate să pleci undeva, da? Poate să mergi pe un drum al autenticității, să mergi pe un drum al dreptății, un drum al iubirii, de ce nu? Un drum pe care e liniște, e pace, pentru că așa văd eu aici. Da? Te înalți către pacea ta, către inima ta. Și uite, văd suficientă înțelepciune în a discerne binele de rău. Bun, hai să vedem acum, vreau să clarificăm acest eremit. 6 de cupe, deci pentru unii e ca și cum stați și analizați aici foarte mult trecutul și începeți să vă dați seama că e cazul să dați la spate o anumită persoană care nu vă mai face bine. Da? Aici văd o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești, dar pentru alții putem să discutăm despre o persoană foarte sensibilă din punct de vedere emoțional. Este vorba despre o persoană sigură pe ea, stabilă, doar că e un personaj care, știu eu, poate a trecut printr-o suferință în dragoste sau omul ăsta poate a pierdut ceva cândva. Și atunci, din acest motiv, da, mi-apar mie aceste aspecte. La baza pachetului, uite, avem steaua și 9 de cupe. Deci tu speri aici să-ți găsești împlinirea și să înveți din greșelile trecutului. Pentru unii poate să însemne și o problemă de sănătate care a fost dată la spate. Hai să vedem în continuare magicianul ce spune. Avem 4 de monede, 3 de cupe. Văd aici că ești pregătit, da? Să-ți faci viața frumoasă. Pentru unii e ca și cum vă pregătiți pentru o petrecere, pentru o întâlnire. Este o oarecare teamă aici, da?
Pentru unii poate să însemne și o dispută, da? O problemă care pleacă de la bani și care are legătură cu un grup, da? Format din 3 persoane, să spun. 10 de cupe, deci uite, văd aici o întâlnire, da? Pentru care te pregătești, sau poate să fie și un moment în care pregătești o schimbare pentru casa ta, pentru familia ta, îți dedici tot timpul, da? Acestui ideal pe care tu îl ai. Mai poate să fie și o persoană care se pregătește, da? Să-ți facă o surpriză. Hai să vedem turnul. Turnul avem 7 de bâte și cu 8 de bâte. O persoană curajoasă, văd eu aici, dar că e o persoană din altă lume care își cere drepturile. Turnul are legătură cu o persoană care are foarte mult curaj, da? Și își exprimă punctul de vedere. Poate să fie și energia ta, și anume că îți recapeți încrederea în tine și atunci iei o decizie bruscă, da? Cu viteza luminii. Pentru alții e ca și cum cineva are curajul și îi spune un adevăr, pentru că turnul poate să însemne și acel moment în care cad anumite măști jos de pe față. Da? Cineva care zice, gata, hai să dăm cărțile pe față, hai să vedem adevărul, hai să mergem spre o direcție mai potrivită. 2 de cupe, 9 de monede, justiția. Poate avea legătură și cu partea financiară. Mai vreau o carte totuși pentru turn. Au ieșit mai multe. Avem din nou această regină de cupe, pajul de monede, 10 de bâte. E ca și cum te hotărăști aici, da, să înveți ceva, te hotărăști să predai ceva. Pentru alții poate să fie și un moment de maturizare. Da? Mai văd aici o femeie cu un copil care poate să treacă prin niște momente complicate. Da? Mai vreau o carte. Șapte de monede. Are legătură cu ceva din trecut, da? Cu așteptare în care ești pus sau pusă. Da? Pentru unii poate să însemne și nașterea unui copil, da? Sau aflați de cineva din jurul vostru că, nu știu, fie lucrează la un proiect, fie așteaptă un copil, fie așteaptă niște bani. Este vorba aici despre o decizie pe termen lung, din ce văd eu. Pentru unii mai poate să însemne și o bucurie de departe. Hai să vedem lumea, da? Pentru că lumea totuși poate să reprezinte aici, să știți, și o călătorie îndepărtată. Un eveniment care pur și simplu te înalță, sau discutăm și despre o închidere karmică, da? Închiderea acestei perioade complicate. Hai să vedem. Lumea, ce spune lumea? Doi de cupe. Deci un succes aici legat de o relație, o colaborare. Poate să fie vorba și despre o bucurie pentru sufletul tău. O persoană de la drum. Mai vreau o carte. Regele de bâte, o legătură aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Pentru unii e clar aici vorba despre o hotărâre în dragoste, sau pentru alții putem să discutăm și despre o decizie care are legătură cu o persoană foarte energică, plină de viață. Este vorba despre o persoană care știe ce vrea, știe încotro să se ducă. Patru de cupe, judecata, 10 de monede. E ca un refuz aici cuiva. Sau
o persoană care este foarte mult pusă pe gânduri. Poate pentru unii este vorba despre un personaj nou pe care îl puteți cunoaște. Poate e cineva care nu e încântat, da, de ideea de familie, sau poate e cineva care a trecut prin niște probleme, da, să zic că a văzut acasă, da, anumite probleme și acum poate nu mai dorește aceste lucruri. Asul de bâte. O bucurie. Un nou mod de a acționa, foarte multă inspirație, fericire. Poate să însemne pentru unii și o realizare. Hai să vedem în continuare. Nouă de cupe, luna. O legătură cu zodia pești. Poate să fie vorba aici despre un moment cu emoții foarte puternice. Poate are legătură și cu o persoană ușor stresată. Turnul. O rupere bruscă, deci din nou se repetă turnul ăsta. Pajul de spade, 5 de monede. Poate e vorba de un personaj care e foarte curios aici, da? În legătură cu un abandon, în legătură cu o problemă. Ok, hai să vedem ce spune și acest oracol în acest context. Deci eu văd clar o realizare. Avem așa, primele două mesaje, atenție, adevăr și integritate și avem natură. Da? Poate pentru unii este vorba despre a vă apropia mai mult de natură, este despre a merge într-un loc încărcat din punct de vedere energetic, fie că e un parc, fie că e un lăcaș de cult, fie că e un loc în care pur și simplu sufletul tău se simte bine, poate să fie și asta. Însă este vorba și despre a te întoarce la adevărata ta natură, este despre a afla acel adevăr interior, adevărul tău, fiecare om e cu adevărul lui. Ce te face pe tine fericit, pe altul nu o să-l facă. Da? Așa simt eu să vă spun. Și avem un vis. Deci poate e un vis, da, care devine realitate. Puterea romantismului, puterea iubirii. Mai vreau un mesaj de la acest oracol. Semne. Deci aici e clar că tu vei primi niște semne. Wow! Semne și o nouă iubire avem. Semne și o nouă iubire. Armonie, noi începuturi. Deci sunt mai multe cărți aici care mie mi-arată, uite, o nouă iubire, armonie, noi începuturi și le avem pe Arhanghelul Mihail, da, care poate te ajută aici, deci cu siguranță te poate ajuta să rupi tot ceea ce nu este benefic sufletului tău. Ok, hai să mai vedem un mesaj de la oracolul zodiacal. Avem așa, zodia Vărsător, planeta Jupiter, zodia Săgetător, mai avem zodia Pești. Simt eu că are legătură cu un noroc foarte mare, doar că are legătură fie cu un prieten extraordinar de bun sau un noroc mare pe care îl ai printr-un prieten, mai poate să însemne și un adevăr. Poate să fie și o persoană puternică, dar o persoană foarte non-conformistă. Pentru unii mai văd și o realizare foarte mare, care fie are legătură cu partea de online, fie are legătură cu un grup de oameni, fie pentru alții are legătură și cu viitorul vostru, dar e clar aici un viitor norocos, deci asta văd clar pentru cei mai mulți dintre voi. Dar pot fi și niște reguli, iarăși, deci niște reguli foarte stricte, da? Reguli care cumva să te aducă către tine, către autenticitatea ta. Și avem planeta Pluto, Capricorn, Luna, deci este clar despre a transforma modul în care tu ești organizat.
Avem Venus în Taur, deci e clar vorba aici despre realizare. O să cer un ultim mesaj de la acest oracol. Și avem o discuție cu o fată și avem da, timpul cu prietenii, a merge mai departe, a fi fericit singur, a trăi momentul și a te distra. Deci, poate este vorba pentru unii și despre o invitație pe care o primiți de la cineva și, bineînțeles, această invitație vă poate ajuta, da, să cunoașteți pe cineva sau poate chiar acolo să vă simțiți bine. Uite, pentru unii poate să însemne pur și simplu un prieten care va aduce noroc. Apoi avem o ceașcă de cafea, a te întâlni și a conversa, savurează momentul, prietenie. Deci, din nou se repetă acest mesaj. Iar ultimul este separare. Supărare, mi-e dor de tine, mă gândesc la tine, nesiguranță în legătură cu viitorul. Poate e cineva din jurul tău care nu e sigur. Uite, avem aici pe cineva care fuge de relații. Da? Fuge să aibă ceva stabil într-o relație. Cuiva căruia este teamă, da? De o apropiere mai mare. Avem ceasul, un nou timp, ceva care presupune să-ți iei timp sau în timp, în viitor. Ciclu, da? Deci ceva care se închide, timpul pentru vindecare și progres. Și progres. Dar toate acestea vin, atenție, pentru că a ieșit totuși turnul și mi se repetă acest mesaj. A lumina, avem schimbări bruște, noutăți șocante, surpriză, epifanie, adică o revelație într-un fel, da? Transformare. Deci pot veni niște vești aici care schimbă lucrurile radical, da? Și am întrebat ce fel de vești și mi-a ieșit un ciocan și avem a sparge, separare, a opri un pattern, un tratament silențios, abandonare. Da, deci poate în legătură cu asta sunt aceste vești. Și uite, avem și abundența. Ok, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.